mulțumesc pentru aplauze. Să știți că aici este și un cerc făcut, care cred că mulți l-au interpretat ca cercul din care nu avem voie să ieși și poate de aia nu s-a mișcat. Eu o să mă mișc. Nu contează ce este, eu să mă mișc, mă simt bine cum mă mișc. O să vă vorbesc despre cum am găsit eu dezvoltarea personală prin squash. Este de aici cineva care știe ce e squash-ul? Da. Ok, bun. E necesar să vă spun ce este squash. Ce este squash? Squash este un sport care se practică într-o sală cam de două ori dimensiunea scenei, sau trei ori. Se joacă între două persoane, fiecare are o rachetă mai mică decât racheta de squash. Există o minge neagră de cauciuc, lovește unul perete, lovește celălalt, lovește unul, lovește celălalt. Așa arată când vezi din exterior. Când încep să-l joci, descoperi că este foarte complex și are o grămadă de balet. Nu intru în detalii astea. Deci squash-ul. Dezvoltarea personală. Asta nu vă întreb dacă știți ce e dezvoltare personală, însă am constatat că are diverse semnificații. Și de-aia o să vă zic ce înseamnă pentru mine dezvoltare personală, ca să știți să vă raportați la ce înțeleg eu prin dezvoltare personală. Pentru mine dezvoltarea personală este înseamnă a fi atent la ce ți se întâmplă, a fi atent la ce simți în urma ce ți se întâmplă și am căutat fericire. Dezvoltarea personală este pentru mine unealtă de a fi fericit. Bun, am clarificat cei doi termeni din prezentare. Acum, cum am descoperit eu chestia asta? Cum a apărut, să zic, dezvoltare personală prin squash? Și am început să joc squash la un anumit moment. Încerc multe sporturi. Și simțindu-mă bine, simțindu-mă că pot, că joc bine, am provocat pe cineva pe care știam că-l bat. La 7 meciuri și am spus, mă, jucă 7 meciuri și te bat cu 7-0. Am mai pus și o miză, cine pierde, plătește închirierea terenului. Ok. Am intrat pe teren, am jucat primul meci la 0, n-am luat un punct. Al doilea meci, pe la jumătate, am pierdut o minge, două minci, trei minci, patru minci, după care toate meciurile am pierdut. Deci am pierdut 1-6. Asta a fost experiența care m-a făcut ca 2-3 săptămâni să nu mai pot să joc squash. Că nu înțelegeam cum e posibil cineva pe care îl pot bate, mai jucasem înainte cu el, să mă bate și să mă bată cu 1-6. Și în aceste 3 săptămâni am fost deschis la a vedea ce s-a întâmplat. Și printre altele, multe informații care au venit, cel care, să zicem, a făcut să se încline balanța, să văd altceva, a fost o carte a lui Timothy Galway, în care, dacă nu știți cine e Timothy Galway, nici eu nu știam până acum câteva luni, deci vă zic, este cel care a, care a descoperit dezvoltarea personală, care aplicarea dezvoltării personale în sporturi. El a făcut, este un antrenor de tenis, de schi și a scris diverse cărți exact pe aceste teme. Cum pot găsi dezvoltare personală prin sport, prin muzică, prin chiar la serviciu. Și citind eu despre ce scria în carte, am avut revelația aia, multe care și acea revelație era legată de modul în care vede el că funcționăm noi și mai ales cei care fac sport. În interiorul fiecăruia dintre noi, spune el că sunt două personalități, două persoane, este self 1, self 2. Self 1 este acea persoană care colectează informații de la antrenori, de la din mediile, de la televizor și așa mai departe și este cel care știe cum trebuie să facă lucrurile. Și el întotdeauna ne va spune, mingea asta vine pe revert, trebuie să o iei așa, mingea asta vine așa, trebuie să antrenezi înainte, trebuie să faci aia, trebuie să faci aia. Însă cu cine vorbește acest self 1? Acest self 1 vorbește cu tot cu noi. Dar vorbește cu acea persoană din noi care este e talentul din noi. Sunt acel cumul de acel potențialul nostru, acel copil din noi care când era mici învăța foarte repede să facă diverse lucruri prin imitație. Și după aceste 3 săptămâni am provocat din nou persoana respectivă și am reușit să câștig. De data asta l-am bătut cu 5-2. Deci n-a fost ușor, nu l-am mai provocat la 7-0. Însă,
pentru mine a fost foarte revelator faptul că a nu mă concentra la discuția din capul meu între acest self 1 și self 2. Mă refer la vocile care spun, băi, vine mingea care e pe rever, nu e bine. Văd că el a lovit tare, cred că lovește partea aia, să mă duc în partea respectivă. A nu mai fi concentrat la această discuție, ci la a reuși să... pentru că această discuție are în spate un sentiment de neîncredere. Acest self 1 ne spune din perspectiva potențialului eșec, potențialului ratări al mingii respective. Și un al doilea lucru pe care l-am făcut a fost că am întrerupt o inerție. Adică dacă lucrurile capăt o inerție, pierd o minge, două, trei, să faci ceva diferit care să te scoate în acest ritm și să poți să schimbi. Și am făcut și acest lucru, după ce la un moment dat am pierdut tot așa 4 minge, am cerut adversarului să iau o pauză 2 minute, am ieșit afară, am pierdut 2 minute și după care am reușit să schimb situația. Așa am descoperit eu dezvoltarea personală prin scoși. Ce am făcut mai departe? Mai departe am spus că poate nu este scopul scoși, nu este neapărat să câștigi. Și mi-am dat seama că lucrul ăsta îmi creează mie o grămadă de tensiuni și de presiuni pune pe mine. Și am zis că poate e bine să-mi propun să dau tot ce pot eu mai puțin mai relaxant, da? Deci nu mai mă duc să câștig 7-0 și mai departe, mă duc să dau tot ce pot, ajung la orice mic. Și am jucat o perioadă și așa. Numai că la un mic moment a început să mă doară un genunchi. Și nu înțelegeam cum, sunt atât de entuziasmat, dau tot ce pot și chiar câștig. Și acum nu mai merge corpul, nu mai merge genunchiul. Ce? Cu ce greșesc? Și am început să... Mă rog, mi-am luat o genunchieră special, am continuat să joc, dar tot aveam durere și... după o vreme, mi-am dat seama că corpul meu vrea să-mi spună ceva. Vrea să-mi spună că vreau prea mult de la el, că îl forțez, că nu-l las să-mi spună nimic. Și m-am uitat și în istoria mea și am văzut că corpul meu a fost tot timpul. Întotdeauna am vrut să fiu cel mai bun într-o grămadă de sport, să fac, să câștig. Și el m-a ajutat, deci a fost cel mai de încredere slujitor. A făcut tot ce am spus. Și acum îmi spunea în continuare. Și revelația a venit la momentul în care am avut eu disponibilitatea să mă uit la lucrul ăsta. Și să văd că îmi spune ceva și că e momentul să fac, să încerc să schimb. Și am zis, ok, îmi place scoșul, vreau să joc și sunt dispus și mă inspiră să joc pentru a mă simți bine. Nu neapărat să câștig, nu neapărat să dau tot ce pot, pur și simplu vreau să mă duc pe teren, să iau mingea și racheta și să mă simt bine. Și nu mai mă dor genunchii. Câștig, dar nu contează. Și văd în cei cu care joc, mă văd pe mine, în diverse stagii ale acestui drum, până acum, care cu siguranță va continua. Și e uimitor să-i văd pe ceilalți cum își doresc neapărat să câștige o minge, sau să mă văd chiar pe mine, dorindu-mi neapărat să câștig mingea respectivă. Dar în mingea următoare, revin la commitmentul meu față de mine și față de corpul meu. Și e incredibil ce mi se întâmplă. Lucrul ăsta se extinde în toată viața, adică nu rămân numai la ora de dezvoltare personală, nu este acea oră în care joc scoși, este mai mult, o descoper și o văd în tot ce fac, în tot ce fac de când mă scol până mă culc și uneori și în vise, când mi le notez dimineața, văd de fapt ce am fixat și ce vreau să zic. Și ce vă propun este să vă gândiți la o activitate, la ceva ce faceți cu plăcere și faceți des. Și să vedeți ce din lucrul ăla vă deranjează. E ceva acolo care poate nu funcționează, pentru că aceea este un potențial de a fi mai bucuros decât ești, de a te simți mai bine. Pentru că orice disconfort este, de fapt, ceva ce noi ne creăm, este un mediu pe care noi îl creăm ca să putem să
fim mai bucuroși, să fim mai, mai bine cu noi aici. Și vă recomand să vă, să vă gândiți la o activitate care vă place, să găsiți acolo ceva care poate fi transformat, schimbat și do it. Mersi mult! Mulțumim.